Și la zona motorului o să dăm jos și capacul acesta, să-l recondiționăm, probabil o să-l vopsim roșu și acțibuildul ăsta, o să vedem cum îl facem. Dar în prima fază luăm capacul jos și îl vopsim.
Și am montat și scaunele față. Am mai rămas aici în interior să montăm navigația, pielea de la schimbătorul de viteze și de la frâna de mână și bineînțeles fețele de uși și cred că interiorul este gata. Și am scos mașina afară din garaj, deoarece urmează să mergem cu ea la evacuări. Ce anume facem la evacuări, nu știu dacă se observă. Partea stângă a șoferului este mai ieșită, iar partea dreaptă e mai băgată. Nu sunt aliniate, nu sunt în echilibru, nu sunt la linie. Așa că trebuie să mergem să rezolvăm problema asta, că se vede urât. Nu ne place deloc cum dă. Iar de la jumătate până aici avem țeavă goală. Așa că nu știu dacă ne trece la reare. Ne-am hotărât să punem și finalele astea două. O să le montăm aici chiar înainte de tipsuri. Așa că le punem în mașină și mergem să sudăm evacuarea. Ne vedem de acolo. Și am urcat-o pe platformă și mergem pe ea la evacuare. Ce bine arată și pe platformă. Cam așa, mă. No, e ok. Tăi suduri. Perfect. Nu ce am avut înainte. Cum e seara, nu se vede, dar încercăm să surprindem. Perfect lucrat, super. Sudurile sunt perfecte. Și schimbăm și flexibilul. Aici avem crăpături. Aici unde e afumat. Uite aici fisurile. Schimbăm, să fie totul schimbat. Ăsta e vechiul, punem pe ăsta. Nou la noi. Și suntem a doua zi.
seara am venit târziu, n-am mai filmat nimic. Cam așa au ieșit tobele. Dacă priviți, sunt aliniate perfect. Nu este una mai ieșită ca alta, toate sunt la linie. Mașina este pornită. Cred că se și aude zgomotul. Mașina face într-un mare fel. Totul este perfect. Cam așa arată. Bun. Să o băgăm în garaj și să continuăm cu asamblarea.